Neața internaționale, bine la tutorialul itemelor. De fapt, tutorialul caracterelor. Primul. Și nu cel din urmă, scoutul. Mă duc înapoi să echipez cele de la început sau las așa? Cred că e spy. De la început. Da, stai, închide puțin filmarea. Vezi că e spy, cred. Ai grijă. E. Deci am revenit Radu One Vodka. Așa, să începem. Prima. Scattergun. Scattergun. Scattergun-ul este ca un mini shotgun. Uite, să vă arăt. Dă Radu o lovitură la mine. Ai scattergun la început? Dă-i. Da? Uitați cât am rămas la viață doar printr-un hit. Deci, mai ales ce puternic e. Ce-a luat? Mai am 45 din 125. 80 la viață mi-ai luat. Așa. Pistol. Pistolul. Tu l-ai? Ia să. Cât ți-a luat? Din 110 până la 81. Nu 125? Ia, dă mie. Nu, În am cap. 125. Hai, dă-mi în cap. Îmi dau o fână, da. Așa, acum, următoarea este bâta. Uitați-vă mai bine la Radu că eu n-am. Aia asta și mai. Fă-te mult, fă-te mult. Ce ți-a luat? Ți-am dat? Nu. Deci ați văzut următoarea. Sol. Și am revenit. Nu, am arătat tauntul ăla tare. Ăla cu maggots. Așa. Ne întâlnim? Mijloc. Ca să faceți taunturile, apăsați pe de tot începător. Repeți. Și o să repet încă o dată. Când aveți equalizer sau escape plan în mână, să nu dați niciodată G. Așa. Prima armă este bazooka sau rocket launcher. Care poți să dai la nimerare să-l nimerești fără să știi. După vine... Dai să-mi iau viață, așteaptă. Ia-ți viață și taci. Așa. E mai bine așa. LOL! De pe acum mi-am dat seama. Când ai puțină viață și ai escape plan, te miști mai repede. Da, eu n-am escape plan. Nu, dar pe bune, te miști mai repede. Biciul ăla. Ai un bici? Nu, am bici. Radu, uite la mine. Deci fii atent. Uite, vezi ce greu mă mișc? Uite acum ce repede mă mișc. Nu mă mișc mai repede? După aia este... Shotgun-ul. Tauntul. Ia. Dar știi că soldierul e kill, nu? Da, știu. LOL, cum arăți? Ai jumătate. Ia, mai fă o dată tauntul și uite la fața ta. Vezi? Jumătate de față în sânge, jumătate nu. Hai, gata? Acum. Shotgun-ul. Găsi-te un shotgun. Așa se folosește. Deci, o să aveți și training-ul. Depărtare, rocket launcher, apropiere, shotgun. Prea aproape, ce aveți voi? Așa, bă. 3. Acum, cu soldierul se poate face rocket jump. Da. Preferatul meu. Mi-e place cu demonul. În episodul următor o să vă arătăm, în tutorialul următor o să vă arătăm, Rocket jump. da, după sticky bomb jump și mai e. Da, când să faci jump cu, ia stai. Deci, acesta a fost soldierul, revenim imediat cu pyro-ul. What the fuck? Ce m-a spus? Da, s-a întâmplat o conexiune a netului problemă. Revenim în într-un minut.
Pentru o secundă. Deci am revenit clasa Pyro. Le arătăm și Town Kill-ul? Pyro? Poate? Da, Town Kill, nu știi? Haide, stai că îmi amintește cum era? 2. Ah, Preferata... am uitat, da. Uitat. El are 175 la viață. Bă, nu! Nu tu! Eu! Ca să vadă cum e. Deci, Ah! Nu, merge că face o bilă de foc. are Vino aici. ăsta nebun care dă cu foc. Vino aici. Vino în fața mea. Dă-mi gu. Eu am făcut deja la 1. Așa, acesta este Town Kill-ul. O să faci la sniper. Da. Step. Așa, hai să continuăm. Armele sunt Flame Tower. V-ați prins deja ce face. Shotgun-ul, ați văzut ce face. Și 3-ul, preferatul meu. Nu mă pot crește pe mine așa de ușor. Stai cu minte! Stai cu minte tu. De ce armă ai? Reverse shooter? Da. Vreau. Merge și la Pyro. Ai primit-o? Da. Poate văd cum se craftează. Ia să văd. Merge la Soldier și la Pyro. Nu m-a omorât, te văd. Da, ia să văd. Ia, ce mai simplu. Știu că ești lângă mine. Nu știu unde ești tu. Asta e ideea. Weapon. Reverse shooter. Unde ești? Vreau golden range. Unde ești, mă, reverse shooter? Shooter e... uite-te. Frontier Justice. Frontier Justice. Tuturor am făcut prostiu. De ce? Nu te uita ce am făcut. Eu văd deja. Treci încoace. Unde ești? Da. Ăsta e Pyro. Focul. Punem pauză și revenim cu... Stai. Am revenit cu de moment Grenade Launcher. V-ați prins deja ce face. Sticky Bomb Launcher. Vin și eu acum, stai. Uitați un fel de a folosi Sticky Bomb Launcher. Le ascundeți, un fraier o să vină spre voi și click dreapta. Pur și simplu, click dreapta. Dar cine e așa prost să cadă în capcana asta? Tu? Tu nu-ar mai bugul ăla în loc de 2 puncte se pune semn întrebării? Nu? Da. Și în loc de paranteză mi se pune altul, parcă. Nu? Ăla e 0. Ia, vino aici. Să le arătăm și ura Paul Cabber. Da, ce face. Te bat, nu. Bă, te bat. Le-am arătat un mod. Deci așa dați normal bombele. Și ca să o mănânci direct, stai mă pe loc copilul. Bine. Dați în cap. În cap? Nu, dai cu bomba în el, dar. Și moare. O să revenim acum cu... De blas și... Cu grasul. XXL. Cel mai gras. Ne lăsăm armele de foc? Hai, mare! LOL!
Busnis. Da. Busnis, să știu. Așa, revenim imediat. Am revenit, acesta este Brass Beast, Shotgun și Warrior Spirit. Unde ești? Sunt niște gheare de urs ciudate. Brass Beast este un minigun. Care cel mai bun minigun care există. După Iron Curtian. Ia, pune shotgun-ul. Aia, l-ai pe armar. 3. Bă, te bat. Ce? Poți să faci trunchiul cu ăsta? Tu nu știai? Nu! Ia stai mă că vreau și eu să fac arcimentul ăla, am uitat de el. Să mor eu dacă știam de asta. Pe bune, chiar nu știi? Nu știam că faci cu ăsta. Pau! Cel mai simplu taunt. Pe bune? Eu l-am învățat. Pau! Ha, ha! Ce șmecher, nu știam. Dar trebuie astea de fond. Astea. Și la mănușile de Crăciun merge. Da? Pau! Unde ești? Bă! Unde ești? Stai, Radu, vino în fața mea puțin. Nu te văd. Așa. Ai înțeles? Futu-ți mă! Ești prost! Din greșeală. Stai mă să... Că vreau și arcimentul, că nu l-am făcut. Ha, ha, ha. Așa, minigun-ul. Hai că facem diferențe. Și mai e ceva acolo. Care e dat A, da, bro. încarcă foarte greu merge-ul. Și dacă apeși click dreapta, acum ai văzut cu ceva, nu fac. Stai, fii atent. Atacă-mă. Vino cu pumnii spre mine. Nu știi că merge cu pau de la 2 metri? Vrea să care un fel de sustot. Da. Acum Următorul, inginer. preferatul de tău. 6. Și pufi! Eu am Ranger și Postman. Postman este o armă cu laser. Da. Mai frate, pe bune, ai? Postman 6000. De Ai ve. craftat-o sau ai primit-o? Craftați, ce crezi? Și cum se craftă? Primul lucru. Hai. Ce construiești? Uitați ce putem face unui fraier. Dacă aveți Ranger. Treci mă aici jos. Bă! Dezactivează-l! Am de jag. Tu? Eu am de jag. Așa se numește cheia mea. Eu am aia care te teleportează. Ah! Așa, noi pe ăsta numim pufi. Doar tu și Teo. Eu numesc Sentry. Tu nu numești? Sentry. Așa. Așa arată la nivelul 1. Revenim imediat cu nivelul... Dacă mai dai o dată în el te omor. Nivelul 2. Dar mă omoară el pe mine până atunci. Nivelul 2 într-o secundă. Nivelul 2. Revenim cu nivelul 3. Level 3. Eu vin cu sculetul în fața lui voastră. Bagă-te tu la spectator. Hai, intră la mine. Așa, după urmează dispenserul. Îți dăm armament și viață. Și metal. Și metal. După teleporterul, v-ați prins ce face. Se teleportează. Pe bune? Mă costumase ca să... ca să nu mă atace! Dar tu știai că o să fac asta, nu? Da, știam. O vezi că e un ceau acolo. Pufi! Ah! Milă puținul! Da, după cum observați la level 3 puteți trage și cu rachete. Știu că încă ești în N-am viață. murit, nu? N-am murit. Că n-am murit. Aoleu, ce... LOL! Frate, i-am dat unui scout care fugea. LOL, frate! Următoarea clasă este medicul. Dă viață. După sniperul. Yeah!
Eu am arcul și itemele de la început. Arcul e... Sniper rifle-ul este o armă cu lunetă care trage foarte... Ce, crezi că ăștia nu știu ce e sniper? Unii. Ah. Tu ești mă ăsta. Te dai în... Ce șmecheră e arma! Nu! Te lasă să vezi câtă viață are oponentul. Intră și tu la mine. Asta așa face? Da, poți să vezi ce viață are inamicul. Eu nu pot. Deci, Fac eu sniper. sniperul, puteți să dați headshot-uri, body, să omorâți așa. După, după spy. Ăla-l fac eu. Nu, Ba da. nu. M-am făcut deja spy. Și eu m-am făcut deja. Ești sniper, deci gura. Gata, m-am făcut și eu spy. Să facem amândoi spy. Fraierii bun. Vezi, mă-ți place, m-am făcut soldier. M-am făcut scout. Vezi, mă, m-am făcut și scout. Mă costumez în tine, heavy. Am venit să colindăm, dom, să mâncăm. LOL, l-ai văzut? Îți ruși să tragă. Stai. Lasă. Ți-ai făcut și tu sharp? Nu, aș vrea eu. Ai spy? Am spy să da. Tu ai sharp. Ia arată-mi-l, mă, dacă l-ai. Acum nu mai am, bă, că l-am craftat. Bă, dar de ce? Nu, tu ai sharp, tu ce? Oh, bă, frate, nu trebuia să-l craftez, că mi-ai zis un prieten, știi cât costă? 2 refined metal. Atâta? Nu reclaimed, refined. Da, știu. Atâta? Da. Să mă că nu tot intră. What? Unde erai? Ah, stai că tu erai. Ce te auzi? Îl ce păcălesc, bă, ăsta. E, îmi bază la el. Eu trag în el. Și-ți mai ia și viață, frate. Vino și tu într-o parte, eu în alta, da? Eu sunt aici. Unde? Vino la spawn-ul. Vino la spawn-ul lui. Dacă te ia, ce-ți faci? Da? Da, nu cred că te ia asta, nu? Deci mi-a dat hit. Nu? Nu. O, am ajuns, voi nu. L-ai văzut? Nu. A, uite. Și nu mai iese din bază? E laș. Aha, mi-a dat mie hit, nu ție. Mai bine puneam din nou. Ți-apă, fraiere. Stai, lasă-mă mare. Nu mă, trebuie să stai invizibil. Ascunde-te. A, și-a luat viață. Păi tu ce-ai face dacă baza ar fi lângă tine? Uite mă, invizibil! Dar de ce? Ca să nu te vadă și să iasă din bază. Aha. Ok, hai mă, omoară-mă. N-ar vrea el. Așa, bun. M-am făcut invizibil. Vino lângă mine. Și tu ești? În partea cealaltă lângă o cutie. Și eu sunt? Nu știu. La câmpul de capturare. Iese în măbă? Nu, aia n-a ieșit. Păi da. Stai că încerc să-l scot afară. Știi că noi încă mai eram în video. Ah. Deci acesta a fost tutorialul. Să explicăm. Ai primul, pistolul, 2, saber-ul, distruge mașinările făcute de inginer, 3, cuțitul, e logic, și 4, deghizare. Te deghizezi în cine vrei tu.
Dar te deghizezi în cealalt om din echipă. Eu credeam că mă deghizez în mine, dar n-am caracter. Dar se poate și asta. Tata, mai ai înghețată? Ai, frate. V-am găsit? Pe cuții poți să faci asta. Doamne, nu mă căuai. Dar ce mă enervează? Și l omorâți pe cineva. Deci, acesta a fost tutorialul. Ok, bye. Da, te-au